worship together with somebody else, De fiecare dată când vă închinați împreună cu altcineva, that you learn something. să învățați ceva. Are you listening to me? Mă Because when we ascultați? worship together, we are different personalities, different voices. Căci atunci când ne închinăm împreună suntem personalități diferite, voci diferite And as we worship together, și pe măsură ce ne închinăm we împreună, listen to God, of course, first of all. bineînțeles să-L ascultăm pe Dumnezeu mai întâi, We follow the worship leader, the worship team. urmăm liderul de închinare și echipa de închinare, You don't sing your own songs. nu-ți cânti propria ta cântare, You can do that the rest of the week. poți să faci asta în restul săptămânii, But when we're together, we sing the same songs. dar când suntem împreună cântăm aceeași cântare And in that frame, in that time frame, in that atmosphere, we can learn și în about acest worship. context, în această atmosferă putem învăța legat de închinare And it blesses our lives, it inspires our lives. și ne binecuvintează viața, ne inspiră So hopefully your daily worship life improves. și astfel închinarea voastră zilnică în timpul săptămânii se poate îmbunătăți. Amen? Amin? And remember Jonathan David said once, I don't understand why churches have worship seminars. Jonathan David a zis odată, nu înțeleg de ce bisericile au seminarii de închinare. Because you have 52 Sundays a year, Pentru că ai 52 de duminici pe an and if we worship 1 hour every single Sunday, you have worship 52 hours. și dacă te închini o oră în fiecare duminică, ai o închinare de 52 de ore Which pe means timpul anului. 52 hours of practice. Why do you need a seminar Ceea on ce the top of înseamnă that? 52 de ore de practică. De ce ai nevoie de un seminar peste That's asta? one seminar in 52 parts. Asta e un seminar în 52 de părți. You understand what I'm saying? Înțelegeți? So as you worship Him, listen to Him, of course, but learn something. Pe măsură ce vă închinați, ascultați de El, bineînțeles, dar învățați ceva. Practice. Don't just be, what do you call it? Free gear in the car? Neutral? Deci, Liber? învățați ceva, nu fiți la punctul mort. The others, they have the car, you just follow the car. You are on the back seat. Ceilalți care sunteți în mașină, voi doar No, mergeți be on unde the merge front mașina, seat. dar voi să fiți pe locul Amen. din față, pe locul So șoferului. when we have hours of worship together, use them to practice. Astfel, când ne închinăm împreună, folosiți acest timp ca să practicați. Amen. Grow worship in your life. Water the seed of worship which is already in your heart. Să udați semința închinării care este deja în inima voastră. Every born again believer has a seed of worship in his or her heart. Everyone. Orice creștin născut din nou are o sămânță a închinării în inima lui. The Bible says so. Biblia spune asta. He drew up from the pit, he put our feet on the rock, and he gave a new song in our mouth. Ne-a pus picioarele pe stâncă și ne-a dat o nouă cântare în gura noastră. So every believer has that seed. Deci orice om credincios are această sămânță. We can water it or we can ignore it. Putem să o udăm sau putem să o ignorăm. And I have a very good statement saying what you feed will grow. What you starve will decrease. What you feed will increase, what you starve will decrease. Și este o zicală care zice că ceea ce uzi va crește și ceea ce ignori va descrește. So I've done that for years. Am făcut asta timp de ani de zile. I pastored a church once where almost nobody wanted to worship. Am păstorit o biserică unde aproape toată lumea nu vrea să se închine. Huh? Yeah. No problem. So when nobody actually really wanted to worship, Păstoream o biserică unde aproape nimeni nu vrea să se închine. and it really became not a pain in the neck, but it became a bit annoying. Și devenise nu neapărat o durere în gât, dar devenise enervant. That's the time when I learned to close my eyes under worship, Atunci am învățat să-mi închid ochii în timpul închinării. because looking at them made me depressed or made me intimidated me. Pentru că uitându-mă la ei deveneam depresiv sau mă intimidau. Later God said to me, open your eyes, Mai because târziu Dumnezeu mi-a spus să-mi deschid ochii, the landscape has changed.
pentru că relieful se schimbase, The faces are different. fețele se But in schimbaseră. those days, Dar în I acele zile really came to a place where I had to find out ajunsesem într-un loc unde a trebuit să aflu what should I do. ce trebuia să fac. Of course, I could resign, Pentru că puteam să renunț, but then I decided I don't care. dar apoi am decis că nu îmi pasă. I have a seed of worship. I will practice worship. Eu am o sămânță a închinării și voi practica So închinarea. only my voice was heard almost in that church. Deci, în acea biserică, aproape doar vocea mea se auzea. The first time it's a little bit embarrassing, hearing yourself is not that pleasant normally. Prima oară a fost destul de stânjenitor, pentru că atunci când îți But then auzi I propria really voce, made up my mind and I said to myself, they will not stop me. dar apoi worship. m-am decis că ei nu mă vor opri din a mă închina. That's my choice. Asta e alegerea mea. Whatever they do, I can make space for that. Orice ce fac ei pot să le fac loc, But in church Sunday morning, I will worship Him. I don't care. dar I will duminică really dimineața în biserică eu mă voi închina. worship. So I did that. Și am făcut asta. And as I did that, I got more and more worship muscles in my body. Și pe măsură ce am făcut asta, mi-am format mușchi ai It was închinării. such a good time. A fost un timp atât de bun. As I said yesterday, it's an opportunity to grow a tested faith. Cum am spus, e o oportunitate de a îți crește o credință testată. I just closed my eyes and raised my voice. Îmi închideam ochii și îmi ridicam I vocea only heard myself. și mă auzeam doar pe But mine, that's okay. Get used to that. dar e ok, mă pot obișnui cu asta. Not all of us are Maria Callas Nu toți suntem Maria Callas or some of the others. sau But it's alții. okay. I remember once I was in Italy. Odată am fost în Italia. God can speak in many ways. It's not Dumnezeu only preaching. poate vorbi în multe feluri. I was in Italy with some pastors, and Eram în Italia cu niște Sunday pastori. morning we went to a Pentecostal church. Duminică dimineața am mers la o biserică And penticostală in the worship, și în timpul suddenly, închinării, from behind, din spate, came a voice like I thought it was an angel. a venit o voce, am crezut că e un înger. And it was so loud. Și era atât de tare, It was like, Maria Callas, an Ah. opera singer. ca And I un cântăreț turned de around operă. M-am And întors I saw that Italian lady. și am văzut acea doamnă italiană. I mean, she was singing like my hair went this way, Cânta și capul meu mergea în partea asta. And God said to me, Și Dumnezeu mi-a zis, that's what I want. asta vreau. And that's many years ago. Și asta a fost în urmă Where cu mulți almost ani. nobody spoke about worship. We didn't have worship seminars. Pe But vremea in când, that situation, that seed dropped into my heart. That's what I want. pe atunci nu existau seminarii de închinare, dar atunci semința închinării a ajuns în inima mea și am zis că asta Never vreau. heard that type of voice since. Și de atunci n-am mai Makes such auzit an o astfel de impression. It was voce. like goosebumps, like Mi in se that ridica big părul church pe mână. building. It was awesome. It's A not fost the minunat. voice, it's the intensity and the determination. Nu era vocea, ci intensitatea, determinarea. She didn't care who was who, not in the zoo, but in the church. Nu îi păsa cine In era the acolo în church. biserică. She just went for it. She was a tall Italian mama, I can tell you. Era o italiancă mare. She like, whoa, Era my goodness. I incredibil. don't know why I remember her, but it was Nu știu de ce mi-am amintit de ea, something dropped in my mind. dar ceva îmi venise în minte. I caught that intensity. Am prins acea intensitate. Took me some years to get to that place. I mean, not voice-wise, but Mi-a luat heart-wise. câțiva ani să ajung în acel loc, So, but we love worship, dar iubim închinarea, don't we? nu? We love to worship. We love to Ne place să ne închinăm, love Him. We love to love Him. îl iubim pe El. It's not only good for Him; it's mostly good for us. În primul rând, e bine și pentru noi. Okay. Can we make these things work? This little thing here. Let me. It's working. Hallelujah. Fantastic. So, just a small comment to the song we just sang Un comentariu mic legat de cântare, about raising an army.
despre a ridica o armată. We are not military people, Nu suntem militari, and we are not an aggressive company of people. nu suntem o companie agresivă de oameni. So what is that word army? God is raising an army. Ce înseamnă că Dumnezeu ridică o armată? Let me help you if you have problem with that word. I had problems with that word Eu am avut probleme cu cuvintele acestea, because we are peace-loving people. pentru că suntem oameni care iubim pacea. Okay, we can fight the devil when necessary, but normally we are. I mean, the kingdom of God is righteousness, peace, and joy. It's not Împărăția righteousness, lui- army, and weapons. Împărăția lui Dumnezeu e neprihănire, pace și bucurie, nu neprihănire, arme și lupte. Not even our melody is a weapon. Nici măcar melodia noastră nu e o armă. But what is that army? Dar ce e această armată? We have to define that. Trebuie să definim acest lucru. I think it has to do with being well trained. Cred că are de-a face cu a fi bine antrenat. It has to do with discipline. Are de-a face Order. cu disciplină, cu ordine. It has to do with understanding roles. Are de-a face cu a înțelege rolurile. There is a captain. There are infantry. There are tank people. There are pilots. Different roles. Capitani, infanteriști, tanchiști, piloți. And we know who our friends are. Știm cine sunt prietenii noștri. Amen. So army is a good word. It's an okay word. Deci armata e un cuvânt ok. We just have to define it a little bit better. So Trebuie we don't think doar "Oh, să o man, definim un pic mai bine. big boots and Să nu ne gândim la cizme înalte. that's why that's why I always raise both hands in church, because if somebody takes a picture, it's not good if you are like that. De a ridica ambele mâini în biserică pentru că nu arăt bine dacă fac așa. And the whole church is like that. Și And then, toată biserica e așa. so raise both hands. De aceea They say, ridicați ambele do like mâini. this, but not like this. Faceți așa, nu așa. And raise an army. It's like no. Ridic o armată. It's not the issue. Nu e cazul. So, but the word is okay. Dar cuvântul e ok. Okay, because it's okay. You got it? Ați So înțeles? just define it, and if people have a problem with that, then explain to them. Oh, we are not aggressive. We are. Și dacă oamenii au probleme cu asta, explicațiile. but Nu we know suntem what we are doing. agresivi, dar știm ceea ce facem. We know what to do, what not to do, with whom to do it, with whom we don't do it. We are clear in our mind. Știm ce să facem, ce să nu facem, cu cine să facem, cu cine nu. Avem claritate în mintea noastră. Okay, so let's go to Peter's letters, Mergem la scrisorile lui Petru. and let me go through some of the points O să trec prin to câteva remind you, puncte. if you were not here yesterday or Ca the să vă previous weekends. amintesc dacă nu ați fost aici ieri sau în weekendurile These trecute. two letters are extremely important, Aceste două scrisori sunt extrem de importante. and I spoke about Peter, his life, the course of his life, the ups and downs, the progress, and what is the opposite of progress? Regress. Yes, the progress and the regress. Vorbit despre viața lui Petru, But despre here punctele tari, punctele he's slabe. writing to all the believers in this whole region, De aici le scrie tuturor credincioșilor din regiunea aceasta, because he was concerned about them. pentru că era îngrijorat cu privire la They ei. had been spread all over the place, all over the region, Se răspândiseră în toată regiunea and because they were dispersed, și pentru că erau he răspândiți, was concerned if they will progress or not, se îngrijora dacă vor progresa sau nu. if they will continue to walk or they will just stagnate or go back. Dacă vor continua să umble sau doar vor stagna That's și se why he vor wrote întoarce. these two letters. De aceea a scris aceste And două scrisori. I really want you to study these letters. Și vreau să studiați aceste scrisori. I will not speak about them anymore. Nu o să mai vorbesc despre ele. And I spoke about them in September, December, February, and now. Am vorbit despre ele în So I hope septembrie, I decembrie, caught your februarie și attention acum. to these two small letters Sper că v-am atras atenția cu privire la aceste by două scrisori such a great man of God. de un om atât de măreț al lui Dumnezeu. So dispersion and continuity. Deci răspândire și continuitate, I mentioned geographically, it din can be punct the de case. vedere geografic, Spiritually, spiritual, can be mindsets. din punct de vedere al Different mentalității, mindsets. pot fi mentalități diferite. I believe God will give us a corporate mindset.
Cred că Dumnezeu ne va da o mentalitate corporativă. Does not mean that we become clones, we have our own personality, Nu înseamnă că devenim clone, ne păstrăm but we personalitatea have the same proprie, values, we have the same mindset. Have Dar the avem- same mindset as Christ. avem Paul aceleași valori. to the Philippians. Pavel a scris Filipenilor să aveți aceeași mentalitate ca și Hristos. Doctrinal, I spoke about that. Din punct de vedere doctrinal, I believe that will become again very important. cred că va deveni din nou foarte important. It's not okay to just thank God for our lowest common denominator. Nu e ok să mulțumim lui Dumnezeu pentru punctul nostru comun cel mai de jos. Yeah, so because Jesus said, the Spirit will guide you to all truth. Pentru că Isus a spus că Spiritul ne va conduce în tot adevărul. So Lucian and I, we cannot be satisfied by, do you believe in Jesus? Yes. Oh, fantastic. Deci eu și Lucian nu putem fi mulțumiți de Believe doar crezi în Jesus on Isus, the da, cross, resurrection. crezi în Paște, în mântuire, în Yeah. înviere. You believe in that? Yeah. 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 Ah, Fantastic. We stay Fantastic. there. De atunci rămânem Then. The acolo. rest, Restul, never know. nu știu. It's not okay. God has to take us further than that. Dumnezeu trebuie să ne ducă mai departe de atât. That's why almost all the letters De aceea, în Paul, aproape toate Peter scrisorile, said, in Pavel, the Petru, last days there will be winds of doctrines. a spus, în zilele din urmă vor fi doctrine diferite. It's already the case. We had 3 TV programs on national TV in Denmark Deja e cazul, avem 3 programe de TV diferite în Danemarca, speaking about Christian pastors. vorbind despre pastori creștini. I refuse to see them because it makes me depressed. Eu refuz să mă uit pentru că mă Pastors bagă în go to depresie. extremes in doctrine, in practice, Pastorii merg în extremă în doctrine, inclusiv în practică, even in moral sins. chiar în chestiuni morale. So what is wrong will continue to be wrong. Deci ce e greșit va continua să fie greșit. And I saw a pastor wrote recently in an article, he said, truth divides. Un pastor a scris într-un articol recent That's că an unpleasant statement. adevărul divide. My first reaction was, Prima mea divide. reacție a fost, God adevărul wants desparte? unity. Dumnezeu vrea unitate. But the more I think about it, the more true it is. Dar cu cât mă gândesc mai mult, cu atât mai mult e adevărat. If you draw a line on the floor here, Dacă tragi o linie aici pe podea, somebody will be on the left side, cineva va fi pe partea stângă, somebody will be on the right side. cineva pe partea dreaptă. Then you can choose to be friends with everybody. Poți alege să Don't fii, draw a line. dacă vrei să fii prieten cu toată lumea, nu tragi o linie. You with me? You understand what I'm saying? Înțelegeți? So truth is important. Deci adevărul e important. And actually in Joshua chapter 1, În Iosua capitolul 1, if you read that chapter, it's a very good chapter. dacă citiți acest capitol, Unfortunately, we only remember 2 or 3 verses. din păcate ne amintim doar 2 sau 3 versete. That's Christian tradition. We just take what suits you and you leave Asta the e rest. tradiția creștină, iei doar ce te mulțumește. Because the rest draws lines. Sorry? The rest, Pentru că what we don't remember, are maybe verses which are drawing lines in our lives. poate că versetele care nu ne plac sunt versete care trag linii în viața noastră. Short version of Joshua 1. O versiune scurtă a God Iosua said to 1, him, Dumnezeu i-a Moses is spus, dead, stand up, cross over, take the people with you to the land I promised your forefathers. Moise a murit, ridică-te, ia poporul și du-te în ținutul promis. Every place your foot will tread on or step on will be yours. Orice loc pe care va călca piciorul tău va fi al tău. Oh, we love that. Ne place asta. So we put our big feet everywhere. Ne punem picioarele mari oriunde. And wow, it's mine, this Oh, e al meu, Romania. România. Oh my goodness. And what about the rest of the chapter? Dar restul capitolului. Yeah, but then we know that one, meditate on my word day and night. Acum știm și versetul următor. Meditează la cuvântul meu zi și noapte. First we drop the night. Mai întâi renunțăm la noapte. Then we drop most of the day. Apoi renunțăm și la And majoritatea then we restului have zilei. 21 minutes of morning devotion. După aia avem 21 de minute de devoțiune de dimineață. But Philip, do you really mean that we have to read the Bible 24 hours a day? No, Philip, don't say that. Chiar trebuie să citim Biblia 24 de ore? Nu spun asta.
but it's a mindset. dar e o So mentalitate. he said, meditate on my word, Meditează la cuvântul meu then don't turn right or left. și nu Go te straight. întoarce la dreapta sau la stânga, du-te înainte. What does that mean? Ce înseamnă asta? Can I explain that for you? Pot să vă explic? Not only read the word, Nu but doar- meditate on it. Nu doar citiți cuvântul, Which ci meditați la el, ceea ce înseamnă Read until you hear something. citiți până auziți It's not ceva. just meditate. It's not just Nu doar a medita, yoga, Christian yoga. a whatever. face yoga creștin. I'm thinking about it. No, Mă you gândesc have la to asta. read and keep reading until you hear something from God. Trebuie să citești până auzi ceva de la Dumnezeu. Maybe not audible. Poate nu ceva I auzibil. never heard his voice audible. N-am auzit niciodată vocea lui But until auzibil, a thought hits you dar până un gând te lovește in what you read în and ceea ce reread citești, and ceea ce reread recitești și and recitești reread, și recitești suddenly one day, până când Wow! într-o zi, what was that? ce a fost asta? Yeah, now I understand. Da, acum înțeleg. Aha. Da. You know these aha experiences. Știți experiențele acestea? Aha. Then, after that, he said, don't turn right, don't turn left. Și apoi scrie, nu te întoarce la stânga, nu te Because întoarce la what you have dreapta. heard draws a line. Pentru că ceea ce ai auzit trage o linie. And when the line is drawn, you have to follow that line. Linia este trasată, tu trebuie să urmezi But acea most of linie. our life, most of my life, Dar majoritatea vieții I mele, have read the Bible, am citit I Biblia, have thought of the Bible, mă gândeam la Biblie, nothing happened, nimic nu se I întâmpla, heard nothing, I nu thought auzeam nothing, nimic, nu I just gândeam read the nimic. Bible. Oh, great story, you know. doar citeam Biblia, ce poveste Jesus minunată. walked on water, Iisus a umblat pe apă, good for him. foarte bine, I'm drowning Eu once mă a week, nec. a month, but it's okay. And we don't get anything. nu înțelegem nimic, But then the left and right means nothing. dar apoi stânga-dreapta nu înseamnă nimic. It's irrelevant. If you E- don't have a line, Dacă nu ai o linie, e irelevant. there is no right, no left. Nu este stânga, Are nu you este with me? dreapta. Înțelegeți? For me, Lumi is at my right. Pentru mine, lumii e la dreapta mea. For Daniel, she is at Pentru Daniel, still, yeah. For Dora, she's at her left. pentru Dora e la stânga ei. So it all depends where you stand. Deci depinde unde stai. So if there is no line, there is no right, no left. Și dacă nu există o linie, nu există stânga sau That's dreapta. why the word to Joshua was, Joshua, you have to read the word, you have to meditate until you can hear my voice clearly. After you heard it, that voice will define right, left, straight. Then you can walk. De aceea cuvântul pentru Iosua a fost să asculți și să meditezi la vocea mea și când vei auzi, atunci vei ști că există o stângă, există o dreapta. If you walk in a circle, Dacă umbli în cerc, everything is your right, everything is your left. totul este la stânga și la dreapta ta. I'm a mathematician. Sunt un matematician. So we have to hear clearly. Deci Are you trebuie with să me? auzim clar. Understanding is important. E important să înțelegem. Relational dispersion. O răspândire relațională. You can be a member of the same church, Poți să fii membru al but there is aceleiași a big biserici, distance between people. să fie o distanță mare între oameni. Even to the person next to you in the same church, the same building, in the same meeting, there can be a distance, relational distance between you. Chiar între tine și persoana de lângă tine poate fi o distanță. But I can know somebody on the other side of the globe, Dar poți să cunosc pe cineva pe partea cealaltă a but globului that person is so close to my heart. și acea persoană să fie atât de apropiată de inima mea. But maybe the person next to me is not that close to my heart. Poate persoana de lângă mine nu este atât de So God apropiată. wants closeness of hearts, Deci Dumnezeu își dorește ca inimile să fie apropiate, togetherness. să fie împreună. Okay? Okay, I move on. What did I say? Generational can be Poate fi generațională, generational issues. pot fi chestiuni Should generaționale, not be. nu ar trebui să fie cazul. I will not go into that. It will Nu o să take intru me în too far. asta. And what was the one? Cultural can be the case. Poate fi o răspândire culturală sau And dispersare culturală. human dispersion Uh, and church. din punct de vedere uman, Okay? din punct de vedere al bisericii. So there can be a lot of dispersions, Deci pot fi multe a dispersiuni, lot of distances.
multe distanțări. And we have to be careful with that, Trebuie să avem grijă cu asta, because dispersion can become separation. pentru că dispersia poate crea separare. Separation of hearts, separation of mindsets, separation of walks. O separare a inimilor, a mentalităților, a umblărilor. Are you with me? Okay, so Peter's call. Deci, Let me give you. chemarea lui Petru. He said in chapter 1, verse 13, therefore, gird up the loins of your mind. În capitolul 1, versetul 13, de aceea In another translation, cingeți-vă mintea, prepare yourself for action. pregătiți-vă pentru acțiune, Prepare your mind for action. pregătiți-vă mintea pentru acțiune, Be sober. fiți treji, Whatever happens, orice s-ar întâmpla, don't let your emotions mess you up. nu lăsați emoțiile să vă dea peste cap, A salary raise, or o mărire you salarială, have fallen in love with the sau most beautiful man in the whole te-ai world. îndrăgostit de cineva, Or it can be you lost your job, sau poate ți-ai pierdut slujba, or you go through a difficult marital. sau treci season. prin probleme maritale. Stay sober. Rămâneți Stay treji, clear. Stay clean. Stay stable. rămâneți clari, rămâneți with him. stabili, umblați cu El. Keep worshiping Him. Keep Continuați să loving vă închinați Lui, să-L iubiți pe El. Him. And rest your hope upon the grace. Și sprijiniți-vă speranța pe harul Lui. Should I give you a footnote on that one? Să vă dau o notiță cu privire la acest lucru. Where is that? 13. No, I will not. Nu o să fac asta. Meditate. Meditați. Meditate and find out. It's a Meditați și aflați voi. very good one. This one about the grace. Anyway. The other one is in 2 Peter 3, 1 and 2. Beloved, I now write to you this second letter to remind you of certain things. Preiubiților, aceasta este a doua epistolă care vă scriu, ca să vă fac să vă aduceți aminte de lucrurile vestite mai dinainte. That you may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets and of the commandments of us, the apostles of the Lord and Savior. Ca să vă fac să vă aduceți aminte de lucrurile vestite mai dinainte de Sfinții Proroci și de porunca Domnului și Mântuitorului nostru, dată prin apostolii voștri. Yeah. So Peter is very conscious of what he's doing when he wrote these two letters. Deci Petru este conștient de ceea ce face când a scris aceste două And if scrisori. you look at the structure of the first letter, Și dacă vă uitați la structura primei scrisori, first chapter from verse 1 to verse 12, primul capitol de la versetul 1 la versetul 12, he's painting that picture which I gave you yesterday, face un portret pe care vi l-am arătat ieri, a living hope, o speranță vie, incorruptible, unperishable inheritance, o moștenire the necoruptibilă, prophetic forerunners, înaintași profetici, he paint the whole și așa mai- picture, give all și face these un portret, powerful words. folosește aceste cuvinte And puternice. then in verse 13, he goes to the other part of the story, Și în versetul 13 merge la cealaltă parte a where he poveștii, says to us, because of that, prepare your mind for action. unde ne spune din cauza aceasta pregătiți-vă mintea de acțiune. That's very important, because Asta este foarte first important. is the foundation for action. Pentru că mai întâi este fundația pentru acțiune. If we don't have that, we can work for God until we'll collapse. Dacă nu avem această fundație, putem lucra pentru Dumnezeu până We can picăm. pray and fast until we are a line in the air. Putem să ne rugăm și să postim până suntem doar o linie în aer. And that's dead works. Și acestea sunt But if we lucrări have fără a viață. living hope, Dar dacă ai o speranță vie, if we understand the inheritance we have access to, dacă înțelegem moștenirea la care avem if we acces, understand the quality and the power of the seed which is inside our hearts, dacă înțelegem calitatea și puterea seminței care este în inima if we noastră, understand the value dacă înțelegem and the valoarea standard our foreigners have și standardul displayed for us, pe care înaintașii noștri l-a setat, all that will motivate us toate acestea ne vor motiva to live a strong life.
să ducem o viață puternică. Are you listening to me? Înțelegeți? So the first 12 verses are extremely important. Aceea primele 12 versete sunt extrem de importante Then we can be sober and prepare our minds for action. și apoi putem fi treji să ne pregătim mintea de acțiune. Then we can rest fully on the grace which will be revealed when Christ reveal himself for us. De aceea putem să ne punem nădejdea în speranța care va fi când va veni So he said, Iisus. I've been writing to you these two letters to remind you of these words. De aceea scrie că vă scriu aceste două scrisori ca să vă reamintesc de aceste valori, About these facts. asupra acestor fapte. Are you with me? So, then, this is what I've just said. That's why there is a call to check our foundation. De aceea este o chemare să ne verificăm fundația, We have a call to correct the foundation, să corectăm fundația and we have a call to enlarge the foundation. și să ne lărgim fundația. Otherwise, we don't have what it takes to stand for the kingdom. Altfel nu vom avea pe ce să stăm pentru împărăție. If the foundation is not okay, the church will not stand. Dacă fundația nu este ok, biserica nu va sta. Paul wrote to the church in Ephesus. Pavel a scris bisericii din Efes. Where is the church of Ephesus today? Unde este biserica din Efes astăzi? There is none. Nu există. There is a ruin of a building. Există o ruină a unei clădiri unde cred că Pavel a predicat So if you odată. look at Turkey today, Și dacă vă uitați în Turcia there are astăzi, not many churches there. nu sunt multe biserici There are a lot of acolo, mosques there. sunt multe moschei. So where is Ephesus? Și unde e Efes? Where is Thessaloniki in Greece? Unde e Tesaloniki în Where Grecia? is Smyrna? Unde e Smirna? Where is Laodicea? Unde e Laodicea? There are no church. They are all gone. Toate au dispărut. That's what Peter was concerned about. De acest aspect se îngrijora Petru Rightly concerned. și avea dreptate So să that facă acest concern lucru. may become our concern. How is my foundation? Deci această îngrijorare trebuie să devină și a noastră. Cum I este want to fundația mea? encourage you to check your foundation. Vreau să vă încurajez să vă verificați Do you fundația. have living hope in your heart? Aveți această speranță vie în inima Are you aware voastră? that you have access to inheritance in Christ? Sunteți conștient că aveți acces la o moștenire în Hristos? Amen? Are you aware that there is a seed inside your heart? The seed of the kingdom. Sunteți conștienți că există o sămânță a împărăției în inima voastră? Because if you are conscious, you will protect that seed. Că dacă sunteți conștienți de acest You lucru, will veți water proteja that seed. sămânța, o veți uda. You will not let anybody steal that from you. Nu veți lăsa pe nimeni să vă fure acest lucru. I had to stand up in my own church and stand up for worship among people who did not want to worship. Eu a trebuit să mă ridic în biserica mea și să stau pentru închinare printre oameni care nu vreau să se I'm not închine. a hero. That's normal. We have to stand up for something. Nu sunt erou, ci e ceva normal. Trebuie But să it's stăm because pentru anumite exactly lucruri. in that season, for the first time in my life, I realized what worship was about. Și în acel Finally. sezon al vieții mele am descoperit despre ce este închinarea. I've been singing through the years, Cântam în restul anilor, but for the first time I began to understand what worship was about. dar pentru prima oară am început să înțeleg despre ce este So, închinarea. I could stand my ground for worship. Astfel puteam And sta I saw în the church teritoriul meu pentru members, închinare. looking around and checking the clock. Vedeam membrii din biserică uitându-se în jur, verificând 10 more ceasul, minutes and încă 10 why do minute. we have to sing this song twice or 3 times or 4 times? De ce trebuie să cântăm acest cântec 2, 3, And I had 4 just ori? to Trebuiau doar să-mi pun and degetul keep în standing urechi the ground. și să stau în I teritoriul saw meu. something. Pentru că văzusem I ceva. have that seed of worship. Aveam acea sămânță a Nobody will închinării stop me. și nimeni Nobody nu mă will va opri. silence me. Nimeni nu Are you mă with me? va reduce la But you need a tăcere. foundation to stand. Dar știți fundația pe care trebuie să stați. You might become fearful and intimidated and paralyzed. Altfel puteți deveni intimidați, paralizați. In these years, check your foundation. Deci în acești ani verificați These fundația. years, maybe you need to correct your foundation. În acești ani poate va trebui să corectați That's fundația. why we are teaching. That's why we are bringing new and fresh understanding. De aceea învățăm și aducem înțelegere nouă. Remember once in Malaysia, Dr. Tune Bakari, Mi-aduc aminte odată în His Malezia, topic Dr. was, Tondeba care vorbea what is church? despre ce este biserica. And we were 1,000, Eram pastors 1000 and de pastori breakthrough believers there.
credincioși And the man says, what is church? And și look at omul ne each other. întreabă ce este biserica și ne Are uităm we at unii the la right alții. conference? Suntem la conferința care trebuie. But after he spoke 6 or 7 times, Dar după ce a vorbit de 6-7 ori, we had to reconsider our foundation, a trebuit să ne reconsiderăm make fundația, important adjustments. să facem niște reajustări importante, Because where he started in the Bible is in Genesis 28 or Pentru că- Genesis 18. pentru că unde începuse în Biblie era în Geneza 18. When Jacob was running away from his brother who wanted to kill him, Când Iacov fugea de fratele lui care dorea să-l ucidă, nice family o issue. familie We have drăguță, a situation here. avem o So situație he's aici, running away deci el fugea and he slept out there in the wilderness și a dormit în pustiu, alone, singur, and he slept there, a dormit acolo put a stone under his head. și a pus o piatră sub cap Then, as he slept there, he had a dream. și în timp ce You dormea remember acolo a that? avut un He vis saw the ladder, the angels, and so și on. a văzut scara cu îngerii, Then he woke up apoi s-a trezit and he said, și a zis: here, God was here and I didn't know it. Dumnezeu a fost aici și eu nu am știut. The second thing he said is, Al doilea lucru pe care l-a spus: here is the house of God. aici este casa lui Dumnezeu. Then Tunde Bakare began to speak about what is church. Și apoi Tunde care a început să vorbească There despre was ce este no biserica. house, no building, Nu no este casă, nu family. este o clădire, familie. His brother chased him with a Fratele lui îl urmărea butcher's knife or whatever he did. cu un cuțit de măcelar And the man says, here is the house of God. și omul spune: What is aici he este talking about? casa lui Dumnezeu. Despre ce vorbește? After 6 sessions, we began to understand, oh my goodness, După 6 sesiuni am început să... maybe we have to redefine church a realizăm. little bit. Poate ar trebui să redefinim puțin biserica. So, correct foundations. Deci, corectați Maybe fundația enlarge the foundation. și să o lărgiți. Okay? Then I spoke about determination Păi am vorbit despre determinare, or decisiveness. a fi decisiv, Are you with me? decis. That's very important. Determination. I'm sorry for the red color. You cannot see it. Determinare nu se vede că e cu roșu. I have new glasses. I can't see the red. Am ochelari noi și eu pot să văd culoare roșie. Why determination? De I ce gave you determinare? all that yesterday. Number one, we În have primul access rând, to a living hope. Avem acces la o speranță vie. Amen. If you don't have a hope for Romania, you know, Dacă n-ai o speranță pentru there is România, nothing in you dacă nu este nimic în tine telling you care să that spună there is hope for this nation. că există speranță pentru această națiune, You have come to the wrong place. ai venit în locul greșit. Or maybe you have come to the right place to Sau get that hope. poate ai venit în locul corect ca să obții begin to această think, speranță, să începi să gândești: Whoa, God wow, is bigger than the situation of this Dumnezeu nation. e mai mare decât situația God is acestei bigger than the națiuni. parliament. E mai mare God decât is bigger Parlamentul, The history, the past of this nation. God has a future for the decât trecutul nation. acestei istorii. Dumnezeu are un viitor pentru această That națiune. hope helps us to be determined. Această speranță ne ajută să fim determinați. Otherwise, we just have slogans Altfel avem doar slogane and cliches. și clișee. Revival in Romania. Trezire în revival. România, da. Okay. So access to a living hope Deci, that brings acces la o determination in our speranță lives. vie aduce Number determinare. two, access to an inheritance which is incorruptible, undefiled, and that does not fade away. Acces la o moștenire care este incoruptibilă și care nu trece. Number three, I gave you access to an unbeatable joy. Acces la o bucurie care nu poate fi biruită. So when the parliament passes wrong laws, Deci când Parlamentul trece legi keep greșite, that joy inside your heart. The păstrați-vă joy of the bucuria în kingdom. inima voastră, bucuria The joy of the împărăției. Lord shall be my strength. Bucuria lui Dumnezeu va fi puterea mea. Keeping your spirit awake and Deci and râuri de putere motivated. care vă țin spiritul viu și motivat. We have access to an opportunity of developing a tested faith. Avem acces la oportunitatea de a dezvolta o credință testată. Everything you stand for will be tested. Tot ceea ce reprezinți va fi testat. God, I will worship you the rest of my life. Doamne, mă voi închina ție tot restul vieții. Okay, see you tomorrow. Ok, ne vedem mâine. Yeah. Statements are so easy, especially in churches. Everybody says the same, everybody. Da, a face anumite afirmații e ușor. So everything will be tested. Deci totul va fi God, testat. under all circumstances, I'm in. All right. Doamne, sub orice circunstanță sunt cu tine. After 1 month, După o lună, and
you failed your exam. și ai pierdut un God, examen. what is wrong with you? I thought you would help me with my exam. Doamne, ce e neregulă? Am crezut că mă ajuți cu examenul. Hey, I thought you will rejoice under all circumstances. Ei, am crezut că o să te bucuri în orice circunstanță. I'm not saying God made you fail the exam. Nu spun că Dumnezeu a făcut ca tu să pici testul. Obviously, He didn't have to. Evident, nu a fost nevoie ca El să facă asta. We do that ourselves. Facem asta de unii singuri. Okay. So testing is very important. Deci testarea e foarte importantă. Pastor Philip, I'm right behind you. Pastor Philip, sunt chiar în spatele tău. Okay. Ok. God has given us prophetic forerunners. Dumnezeu ne-a dat înaintași profetici. What does prophetic means in Ce înseamnă this? profetic? It's not prophets. Nu e vorba de It's profeți, people who had seen and heard and walked the talk. ci de oameni care au văzut și au umblat în ceea ce au văzut și au auzit. I said to the young people yesterday, Am spus I am a tinerilor ieri, forerunner for you. eu sunt un înaintaș pentru voi. And you can become forerunners for your next generation. Și voi puteți fi înaintași pentru generația care vine după voi. Otherwise, continuity will collapse. Altfel, continuitatea se va prăbuși. And as there is no Christian church in Ephesus today, there might not be a Christian church in Cluj. Și precum nu este o It's that biserică simple. creștină în Efes, ar putea peste câțiva ani să nu fie nici în No, Cluj. God is powerful, almighty, yeah, Dumnezeu e puternic, e măreț, but his body is so weak and so dar trupul e atât de slăbit și ignorant, paralyzed and fearful. e paralizat și fricos. So it's good to have forerunners, it's good to have examples. Deci e bine să avem înaintași și exemple. We don't worship our spiritual fathers, we No. follow them. Nu ne închinăm părinților noștri spirituali, ci Pick îi up the urmăm. legacy. Apucăm moștenirea, Grow the legacy o creștem, so we have more to give than we have received. astfel încât să avem mai mult de oferit decât am primit. Otherwise, it's a decrease. Altfel e un regres. If I invest in you and what you give to your next generations is less than I gave you, things have decreased. Dacă eu investesc în voi și Okay. ceea ce voi investiți în generația următoare e mai puțin, And atunci va fi un God regres. has given us an incorruptible seed in our hearts. Dumnezeu ne-a dat o sămânță incoruptibilă în inimile noastre. Okay, let's move on. Mergem mai departe. Then I spoke about, I gave you some advices, okay? Păi v-am dat câteva Choose sfaturi, determination, să alegi determinarea, keep intentionally close to determined people. să rămâi intenționat aproape de oameni determinați. Please take note of that. Vă rog, luați aminte cu privire la Yeah, but aceste lucruri. Philip, you said that yesterday already. Dar deja ai spus asta ieri, It's because it's extremely important. pentru că e extrem de important. Don't come to me in 3 years and say, oh my goodness, the last 3 years have been terrible. Nu veniți la mine peste 3 ani și să spuneți, ultimii 3 ani au fost teribili. I will think, but what have you done the 3 years? Mă voi gândi, dar ce ai făcut în acești 3 With what ani you have received. cu ceea ce ai primit? There are some people, even in our church today, Sunt oameni chiar în biserica who are noastră asking questions. care întreabă întrebări And I know și știu that question was answered in my book Crossover, că acea întrebare avea răspuns în cartea mea Crossover, which was published 6 years ago. care a fost publicată acum 6 ani. And I'm thinking, Și mă gândesc, it's like, what have you been doing ce ai făcut all the years? în toți acești ani? Because it was answered there. Pentru că aveai răspunsul acolo. Oh, Crossover, many years ago. Oh, Yes, Crossover, have you acum learned mulți ani. anything? Ai învățat ceva? But we are not used to learn because we think, oh, that's school, that's not church. Dar nu suntem church obișnuiți is să a învățăm. training place. Dar biserica e un loc de învățare, Place de for antrenament, spiritual education. de educație spirituală. Oh, mamma mia. Oh, yeah, whatever. Walk and talk regularly with people who are more determined than you. Să umbli și să vorbești în mod regulat cu oameni care sunt mai determinați decât tine. Make up your mind. Decideți-vă. The next weeks, couple of months, make În up următoarele your mind. săptămâni, luni, Find decideți-vă. out what do you want, Aflați. what do you pursue. Ce vreți, ce urmăriți. That's my challenge for you. Asta e provocarea mea pentru I voi. spoke about definition or clarity. Vorbit despre definire sau claritate. Okay. Define influences. Do you remember that? A defini influențele. Yeah.
define your soul life, a defini viața voastră align sufletească, soul to truth. să aliniați sufletul I vostru could la give you adevăr. 25 examples. Pot să vă dau 25 de exemple, But think of your life. dar gândiți-vă la And viața ask God, voastră. God, what do you want my soul life to align to truth? Where is it inaccurate maybe? Întrebați-l pe Dumnezeu în ce aspecte vrea ca viața voastră sufletească să se alinieze la God is a adevăr. good father. He will tell you. Și Dumnezeu, fiind un tată bun, So vă your va soul spune. life will become healthier and healthier. Și viața voastră sufletească More va and more deveni stable. mult mai sănătoasă, And mai not the- stabilă Not the problem. și nu o problemă. We were singing about an anchor. Yeah, anchor, yes. Ancora, Cântam anchor. despre o ancoră. The Bible says in Hebrews 4, I think, we need an anchor for our soul. Why do you think we need that for Biblia our soul? spune că avem nevoie de o ancoră pentru sufletul nostru. De ce Because our credeți că avem soul can nevoie? go all the way. Pentru că sufletul nostru poate merge în From toate deep blue părțile. to hot red. All the way, all the colors. De la un albastru deschis la un roșu aprins. But Philip, the weather is so bad. Okay. Dar Filip, vremea e atât de rea So I couldn't make it. și nu am putut ajunge. All right. You know, this morning there were terrorist attacks in Sri Lanka. Știți, în această dimineață a fost un atac terorist în Sri Over Lanka. 200 dead people. Peste 200 de morți. One pastor I am mentoring, in one of his churches, 30 members were killed. Un- 30. În biserica unui pastor pe care îl mentorez, 30 de oameni So, au fost when uciși. people said to me, I când- broke my nail yesterday, so I had to, Când rest oamenii at home. îmi spun că ieri mi-am rupt unghia și a trebuit să I'm rămân thinking, acasă, we are not living on the same planet. mă gândesc că nu trăim pe aceeași planetă. We are not, because we must get to another place in our life. Pentru că trebuie să ajungem în un Okay. alt loc în viața noastră. So we have to define our soul life. Și trebuie să definim viața People noastră ask me, sufletească. It must be wonderful to travel the way you travel. Yeah, the first 2 times. Unii spun, trebuie să fie minunat la cât After that, călătorești. Da, primele 2 dăți. It's really tough. După aia e foarte greu. I saw pictures from the hotel Dar and sunt poze din picture hotel, of the swimming pool with your toes in the cu, front. din piscină, cu degetele de la picioare în față. I want full-time ministry for the kingdom. Vreau și eu Yeah. o That slujire was 5 full-time. minutes Da, asta a durat doar 5 minute, between a couple of other things. printre alte lucruri. It takes determination. Nevoie de Takes- determinare. It takes definition. I have to define. Trebuie things. să definesc anumite lucruri. Today, one of my granddaughters, it's her birthday. Astăzi, una din nepoatele mele Well, are ziua de naștere Yeah, she'd like to have me around. și i-ar place să fiu și eu But acolo, honey, I'm not around. dar scumpă, eu nu sunt I'm in acolo. Romania. What are you doing Sunt in în Romania? România. Ce faci în România? I am educating some people for God. Educ niște oameni pentru Dumnezeu. Oh. Oh. Can I do that? Yes, you can do that. Poți face See asta? you next week. Da, Okay, see you ne next vedem săptămâna week. viitoare. Definition all the time, defining. Trebuie să definești mereu lucrurile. Okay, defining relationship, who is who and why. Să definești relațiile, cine e cine și de ce. I have to do that regularly. Define your daily life. Să-ți definești viața zilnică. Amen. So, are we there? Are we on the same page? Deci suntem acolo. I have to finish this morning. Trebuie să termin în această dimineață. Diligence. A fi Zeal. țărguincios. Yeah. 2 Peter 2 Petru. Here, you can see the same structure Aici puteți vedea aceeași structură as in 1 Peter 1. ca în 1 Petru 1. Look at this. His divine power has granted us all things that pertain to life and godliness. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia. Is God a good God? E Dumnezeu un Dumnezeu bun? Yes, He is. Da, este. He gave us a knowledge of Him who called us to His own glory and excellence. Prin cunoașterea celui ce ne-a chemat prin slava și puterea lui. Number 3, He has granted to us His precious and very great promises. Prin care el ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe. Is that good? E bine? Whoa. The next one, 4. So that through them you may become partakers of the divine nature. Ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești. Fantastic. Fantastic. Partakers in the nature of Christ, His mindset, His personality. Să fim părtași în firea lui, în caracterul Number lui. 5.
having escaped from the corruption that is in the world because of sinful desire. După ce ați fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. So God can protect us from Și Dumnezeu ne poate proteja corruption and contamination. de corupție, de contaminare. Amen. So we Amin. can be holy people in an putem fi unholy world. Oameni sfinți într-o lume care nu este sfântă. In 4 verses, În 4 versete, 5 great things. 5 lucruri mărețe. It was the same in 1 Peter 1, verse 1 to 12. Whoa, Era la fel în beautiful picture 1 Petru, of God's goodness. de la 1 la 12, un portret minunat al And then, Părăției lui as Dumnezeu. we came to verse 13 in first chapter 1, in first chapter verse, in the first letter chapter 1, we have here in verse 5 in 2 Peter chapter 1. Did you get that one? No. I will repeat. Sorry. In the same way, we had that in 1 Peter 1, La fel cum am avut în 1 Petru 1, 12 verses describing his greatness. 12 versete care descriu And măreția then lui verse 13. și apoi versetul 13. Therefore, be prepared for action. De aceea fiți pregătiți de acțiune. We have the same structure here. Avem aceeași structură aici, Verse 1 to verse 4. de la versetul 1 la His versetul 4, promises, his glory, promisiunile lui, gloria lui, excellency, excelența lui, his protection. protecția lui And then verse 5. și versetul 5. For this reason, De aceea, make every effort dați-vă și voi toate silințele, to supplement your faith with virtue, ca să uniți cu credința voastră fapta, and virtue with knowledge, cu fapta cunoștința, and knowledge with self-control, cu cunoștința înfrânarea, self-control with steadfastness, cu înfrânarea răbdarea, and steadfastness with godliness, cu răbdarea evlavia, and godliness with brotherly affection, cu evlavia dragostea de and frați, brotherly affection with love. cu dragostea de frați, iubirea de oameni. Are you getting the picture? Înțelegeți? This is what God has done for us. Asta a Because făcut. of that, for this reason, you must make some effort. Asta a făcut Dumnezeu pentru noi, de aceea trebuie și voi să faceți un efort. With other words, be diligent. Cu alte cuvinte, fiți sârguincioși. Yeah. So let's talk a little bit about diligence. Să vorbim puțin despre sârguință. There is a positive spiral. Există o spirală I pozitivă. will show you that in these verses. O să vă arăt aceasta în aceste That versete. diligence will have positive effects in your life. Sârguința va avea efecte pozitive în viața voastră. Diligence is not just to be zealous. Sârguința nu e vorba doar de a fi zelos. You are here and then you are there and you Ești are aici, everywhere. apoi ești acolo și apoi ești And peste people feel tot. stressed because you are everywhere. Și doing oamenii se everything all simt the time for stresați everybody. pentru că tu faci toate pentru toată lumea. Diligence is powerful. It's a value in our lives. Sârguința e puternică, e o valoare în viețile noastre. But in order to be diligent, Dar pentru a fi sârguincios, we need definition first. avem nevoie de o definire mai întâi. We need to know what is what and for Trebuie să what știm reason. ce este ce și din ce motiv. Otherwise, we will become exhausted Altfel vom deveni epuizați. because we have to feed the poor, Pentru că trebuie să We have to hrănim clothe the săracii, trebuie să îi îmbrăcăm we pe have cei to pray fără for haine, missionaries, trebuie să ne rugăm pentru we have misionari, to look after trebuie să avem grijă the elderly people. de oamenii în You vârstă, have to witness for your neighbor. trebuie să mărturisești You have vecinului tău, Honor your parents. să-ți onorezi părinții, You have to visit your grandmother. să-ți vizitezi străbunica, You have to come to the worship rehearsal. să vii la repetiții, la And then închinare. there is a prayer night in the church. You have to be there as well. Apoi e o noapte de închinare în biserică, And trebuie să fii și remember- acolo. The weekend, the 4 sessions when Philip comes. Să-ți amintești de sesiunile în care And vine then Filip. FGC. Don't Apoi forget FGC. FGC, să nu uiți de FGC. Otherwise, the next decade is gone for you. You are Altfel, out of the picture. următoarea decadă e I mean, it's pe like, zero pentru tine. and you know, GLS in Malaysia Și would GLS be în good to Malezia follow as well. ar fi bun și asta pentru And it's tine. like, that's not zeal. Și asta nu e zel, That's stupidity ar fi stupid. or lack of definition. Sau să ai o lipsă de definire. That's why before we can become really diligent and put some effort in something, De we aceea- have to know what that something is. De aceea, înainte de a fi sârguincioși cu privire la un anumit aspect, trebuie să devenim, să știm ce este acel aspect. Peter is so smart.
and so well experienced. He Petru knows. are atât de multe experiență. He was all over the place. El era peste tot. Jesus walked on water. I want to walk on water too. Iisus umbla pe ape, și eu vreau să umblu pe ape. And the sword, and he was all over the place. Big Cu mouth. sabia era o gură spartă. Everybody leaves you, I will not leave you. I mean, he was there on the cutting edge all the time. Whatever. Prayer, Peter was there. Când era vorba de rugăciune, Petru era acolo. Era Worship, Peter was there. la Walking închinare, on Petru water, era Peter was acolo. there. La umblat pe apă și Petru era That's acolo. not zeal. Asta nu e zel, That's confusion. e confuzie. And Jesus had to put an end to that. And Și Iisus a trebuit să pună capăt acestor lucruri. how did that? How did he do that? He said, Și cum a Peter, făcut asta? A spus Petru, you will deny me 3 times. te vei lepăda de mine de 3 ori. Back to reality. Înapoi la realitate. It's like, that's a reality shock. Asta e un Me? șoc Yes, al realității. you. Eu? Da, tu. And then, now we can talk. After that, they could talk. Și după aceea au putut vorbi. Back to ground zero. Peter, do you love me? Aia, Petru, mă iubești? But then everything was open for Peter. Dar apoi totul a fost deschis pentru Petru. Then at Pentecost, he could be diligent. Și în ziua 50 a putut fi He sârguincios. could put some efforts in the revival. A putut pune umărul la acea trezire. Amen? So sometimes there are two ditches, there are two extremes. De aceea sunt două extreme. Either Christians do nothing Ori creștinii nu fac nimic or they do everything. sau fac totul. And none of them is okay. Și niciuna dintre extreme nu este bună. None of them will be validated by God. Niciuna nu va fi validată de Dumnezeu. We have to know Trebuie să what God știm has provided for us. ceea ce Dumnezeu ne-a oferit. Amen. Then we have to be determined about that, stand for that. Apoi trebuie să fim determinați să reprezentăm When acel we lucru. stand for that, it will help us define certain things in our lives. Și pe măsură ce reprezentăm acele lucruri, vom When defini things are anumite lucruri în defined, viața we noastră. can put some diligence into it. Și când lucrurile sunt definite, putem pune efort. If we don't understand what Sunday morning church service is about, Dacă nu înțelegem despre ce este slujba de duminică we will be dimineață, there from time to time. o să mergem acolo doar din când în I think când. I will go to church tomorrow. I feel like, Cred că mă duc mâine la biserică, okay. mă simt ok, Okay with God, God is okay. with ok me. cu Dumnezeu, Dumnezeu e ok cu mine. No, if you understand the value of it, Dacă înțelegi valoarea acestui I lucru, understand the value of it, eu înțeleg valoarea, I am there every time. sunt acolo tot timpul. So important. E important. When I understand the value of the youth event, I am there every time. Când înțeleg valoarea întâlnirii de tineri, sunt acolo tot First, timpul. I mean, until now I've been at EYC 1 week, FGC 1 week, exactly at the end of my summer holiday. Înainte eram la EYC o săptămână, FGC o săptămână, chiar la sfârșitul Which vacanței means mele the de last vară. week of holiday is preparing for EYC and FGC. Ceea ce înseamnă că ultima Means it's not a săptămână holiday. My din wife is vacanță, happy with that. înseamnă că ultima săptămână din vacanță mă pregătesc pentru aceste evenimente. Because even we are eating breakfast together, Soția mea nu e mulțumită de acest there is aspect. no contact. Chiar când luăm micul dejun împreună nu există un contact. Not because I'm looking at my smartphone, it's because Nu pentru că mă uit la smartphone-ul meu, I prepare my mind for action. Next ci week. pentru că îmi pregătesc mintea de acțiune săptămâna viitoare. That's diligence, that putting an effort, because I am Asta e defined. I have sârguință. defined that for myself. Pentru că trebuie să definesc aceste lucruri. So, let me show you this very quickly this morning. Diligence must aim at developing our inner man. Sârguința trebuie să aibă ca scop a ne dezvolta omul lăuntric. It is there. E aici. Are you with me? Make every effort to supplement your faith with virtue, knowledge, self-control, steadfastness, godliness, brotherly affection, love. All that has to do with our inner man. Toate aceste lucruri din verseturile 5 și 6 au de-a face cu omul nostru lăuntric. So diligence must aim. It must pursue that. De aceea, sârguința trebuie să aibă acest scop. I will make an effort in developing these values in my life. Voi face un efort de a dezvolta aceste valori în viața mea. Are you hearing what I'm saying? Înțelegeți? Okay? I don't have time to go deep into that. You can do that yourself. Nu am timp să aprofundez aceste lucruri, Faith. puteți să faceți voi. Add virtue to faith.
Adăugați virtutea la credință. And I was thinking, what is virtue? That's a word we maybe don't know anymore. Mă gândeam ce e virtutea. Poate că e un So, cuvânt pe care nu îl mai știm astăzi. I Google it for you. L-am căutat pe Google It means pentru voi. moral excellence. Înseamnă o Beautiful. excelență morală. That's a good thing to pursue. E un lucru bun pe care să-l urmărești. That's a good value to make some effort to develop in our lives. Moral excellence. E o valoare pe care merită să o dezvolți în viața ta. Uh-huh. Excelență Then morală. he said, add knowledge to that. Păi spuneți, adăugați înțelegerea acestui lucru. Understanding is important. You know, Cunoașterea e importantă. people don't understand anything. Oh, I don't Oamenii need to understand. I nu trust trebuie să God. cunosc. Am încredere în Dumnezeu. No, we need understanding. Nu avem nevoie de cunoștință. Okay, let's move on. To knowledge, add self-control. La cunoștință să adăugați înfrânare. It's another way to say align your soul life to these values, to truth. Self-control. Asta înseamnă să îți aliniezi viața sufletească la adevăr. To that, Avea înfrânare. add perseverance, consistency. La asta adăugați perseverență sau consistență. People who are consistent. A fi consecvent. Wow, such a pleasure to work with people like that. E o plăcere să umbli cu oameni care sunt consecvenți. But I want to walk with some giants of faith. No, it's Dar eu vreau să umblu cu oameni urași în credință. a pleasure. It's so E o such a plăcere, satisfaction. e o satisfacție să umbli cu oameni It's care so au consecvență. enriching Te to walk with îmbogățește. people who are just consistent. They move forward and move forward. Să umbli cu oameni care sunt Difficult time, easy consecvenți, care time. înaintează They're și still there, înaintează, consistent, persevere. indiferent de My situațiile din goodness. viață. That's a pleasure. My wife is like that. Soția mea este astfel. Godliness. Evlavie. Then he said, kindness, brotherly kindness. Apoi spune dragoste de frați. Kind people are awesome people, Uh, right? Yes? Kind people. Oameni buni, bunătate. People who show affection in a Oameni natural, clean way. Oameni care arată afecțiune într-un mod natural, curat, No agendas, no fără scopuri second ascunse, thought, no nothing behind, fără gânduri no ascunse, strings. You know, just kind, doar affectionate. oameni buni, cu afecțiune. I enjoy that more and more. Îmi place asta din ce în ce mai mult. Faith is good, Credința e bună, but be kind to me. dar fi bun cu mine. Yes, I'm serious. Kind Serios. people are awesome to be together with. E minunat să fim împreună Even cu if they oameni can do buni. mistakes, but they are kind. Chiar când faci greșeli, ei They sunt radiate something clean and radiază ceva curat, joyful and normal. bucuros, normal. Yeah, I love that. We love that. It's okay to love that. Yeah. Next one was love. Următorul era iubirea, dragostea. I don't know why it's the last one. Nu știu de ce e cea din urmă. Maybe it's the most difficult. Poate e cea mai dificilă. Okay, let me explain a little bit about diligence. Să vorbesc puțin despre sârguință. Why is it important to be diligent, to De ce make este efforts? important să faci un efort, să fii Because sârguincios? diligence make things grow. Pentru că sârguința face ca lucrurile să crească. You learn that at school. If you're diligent with math or geography, Înțelegi grow. Your acest understanding will lucru grow. la școală. Dacă ești sârguincios cu matematică, va crește. in the same in the things of the spirit, things of the kingdom. La fel și în lucrurile spiritului, ale If you împărăției. choose to be diligent in worship, Dacă I alegi can să tell you fii what will sârguincios în închinare, pot să spun ce se va întâmpla. 6 months from now, În 6 luni de acum, when I hear you worship, I will sense depth, more depth, când te voi auzi cum te închini, voi simți acolo o more adâncime, clarity, more mai multă dedication. claritate, mai multă dedicare. Because what you are diligent about will grow what you are. Yeah. Pentru că aspectele cu care ești sârguincios vor crește. So that's what Peter said. When God has provided all that, please be diligent. De aceea Petru a spus, când Dumnezeu a oferit toate aceste lucruri, vă rog, fiți Because it will make sârguincioși, things grow. pentru că va face ca lucrurile să crească. Okay? Let me go through the points.
Voi trece prin aceste puncte. Their growth, what we are diligent about or with, will create more hunger. Această creștere va crea o foame. Just translate what I'm saying, not the whole thing. Their growth will create more hunger. Această creștere va crea o foame. Look at verse 8. Uitați-vă în versetul 8. Are you still with me this morning? I know it's hot, but it's okay. If you came with me to Sri Lanka, it will be hotter. Dacă ați fost cu mine în Sri Lanka, ar fi fost Verse mult 8. mai călduț. If these qualities are yours and are increasing. Căci dacă aveți din belșug aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși. If you are diligent, if you make some effort, what you make the effort about will increase. Deci cu ceea ce pui efort, aceste lucruri vor crește. You know Gita at home, she's a Pe prayer Gita woman. acasă e o femeie a rugăciunii, She prays a lot. se roagă mult, She puts some effort in it. pune efort And în you know asta, It grows. Her Și prayers crește. are increasing. rugăciunile ei cresc. And I'm thinking, wow, Și well mă done. gândesc, wow, foarte bine. It's not about, praying loud in the church. It's a Nu e vorba de daily life of a prayer. fi zgomotos, ci e vorba de a avea o viață zilnică a rugăciunii. Okay? So, if these qualities are yours and are increasing, they keep you from being ineffective and unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Whoa. Căci dacă aveți din belșug aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori în ce privește deplina cunoștință a Domnului nostru Isus So when Hristos. we are diligent, Deci astfel când suntem not sârguincioși, only what we are diligent about will increase, but we will see more of God. nu doar că lucrurile cu care suntem sârguincioși vor crește, dar vom vedea mai mult din Dumnezeu. We will increase in our knowledge of our Lord. Vom crește în cunoașterea noastră a lui Dumnezeu. Okay? Are you with me? So diligence is important. I've never thought of that. Deci sârguința este importantă. Before I saw it 1 month ago. Nu mă gândisem la aceste lucruri până am văzut acum o Let's be lună. active. Let's do Sârguința, something. hai să Play the fim guitar activi. or the trumpet or Să cântăm la chitară sau la trompetă. evangelize a little bit. No, it's not about that. Să facem evangelizare, nu este vorba despre asta. This increasing insight has an effect on our lives. Această creștere va avea un efect asupra vieților Yeah. noastre. Peter said, if this is yours and is increasing, it will keep you from being ineffective or unfruitful. Petru spune că această creștere nu vă va lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori, So it will have an effect on our lives. ci va avea un efect asupra So vieților diligence noastre. will produce things in our lives. Deci sârguința va produce lucruri în viața noastră. I'm diligent in studying the scriptures. Sunt sârguincios în studierea I scripturilor. do that hours every day, almost every day. Fac asta câteva ore pe zi And you know what? Something happens to me. și ceva mi se întâmplă. People think, whoa, I heard you last year, I hear this year. Oamenii se gândesc, oh, te-am auzit anul trecut, te aud acum, Oh, I want to be like you. vreau să Okay. fiu ca tine. Ok? Come with me to the office. Hai cu mine la birou, The next 120 days, ultimele And 120 de zile let's go into the book și hai să ne and uităm, dig the gold. să And dig the săpăm gold, and dig adânc. the gold, and no gold, still no gold, still Chiar- no gold. chiar dacă nu dăm de aur, nothing is happening. Suddenly, chiar de nimic nu se întâmplă, dintr-o dată gold. dăm de aur. Make efforts. Fă un efort. Amen? Are you with me? Increasing insight has an effect on our lives. O creștere a cunoștinței are efect Now asupra listen vieții to noastre. this. More diligence will establish our calling and election. Mai multă sârguință Wow. va stabili chemarea noastră. Verse 10. Therefore, brothers, Versetul 10. be all the more diligent to make your calling and election sure. De aceea, fraților, căutați cu atât mai mult să vă întăriți chemarea și alegerea voastră. My goodness, how come I've not seen this before 1 month ago? Cum de nu văzusem aceste lucruri până acum o lună? Is diligence important? E sârguința I importantă? hope after this morning, Sper că după această dimineață, diligence, the word diligence or zeal will have a totally new value. cuvântul sârguință sau zel să aibă o înțelegere nouă. It's not working hard with everything. Nu înseamnă a munci din greu cu privire la orice Letting lucru, God define things.
ci a lăsat pe Dumnezeu să definească When it's lucrurile. defined, you Când put sunt some definite, effort into that. Tu pui efort, Not in everything, but nu into în that. toate lucrurile, ci în acel aspect. Let me finish this. It will make our further development safe. Această confirmare ne va asigura o continuă dezvoltare. Look at this, verse 10. Versetul 10. For if you practice these qualities, you will never fall. I couldn't believe my eyes. Căci dacă faceți lucrul acesta, nu veți aluneca niciodată. You will never fall. Say never fall. Nu veți aluneca niciodată. Say never fall. Spuneți. It's almost impossible to believe. Never fall? Do you mean never fall? E aproape imposibil de crezut. Really? Never, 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 Chiar never fall? niciodată? That's what Peter wrote. Asta a scris Petru. Is diligence important? E săruința importantă? Oh my goodness, how many times I have fallen in this? I'm not talking about sin. Sin we vorbesc know how despre to cope with. Păcat. I'm talking about laziness, Vorbesc despre casual lenevie, relationship with God. Oh God, avea o relație, I love you, cauzală you cu love me, Dumnezeu. and praise the Lord. And that's Eu te iubesc, tu mă iubești. superficiality is Superficialitate dangerous. e periculoasă. In life, in marriage, in work. În viață, în căsnicie, In în the muncă, kingdom. în împărăție. And here Peter said this. Și aici If you practice these qualities, if you make an effort, when God defined this, this is A, this is B. Oh, okay, I got it. I will make some effort on A. Și aici Petru scrie, God când says, Dumnezeu a definit aceste lucruri, voi strength să will faceți come un to you efort. Și astfel and it putere will va veni protect you from falling. și vă va proteja de a aluneca. So to walk well with God, you have Astfel- to do more than just confessing the word. A umbla cu Dumnezeu e mai mult decât a propovădui cuvântul. I remember the years where everything was about confessing the word. If you confess the word, you will never fall. Îmi aduc aminte zilele în care a propovădui cuvântul, Christ in me, I'm in Christ in me. Era I'm la in Christ. modă. 200 times, whoa, man. And after a while, people fell anyway. și după o perioadă în care lumea făcea aceste lucruri, oricum cădeau. We need determination. Avem nevoie de determinare, We need definition. de definire. Why should God help us to define things if we are not determined? De ce ne-ar ajuta Dumnezeu să definim anumite lucruri dacă nu suntem determinați? Why should I come to Romania again and again if I cannot find anybody who shows a certain level of determination? De Then ce aș there's no veni point. în România din nou și din nou dacă nu aș găsi oameni care sunt determinați? So when God sees determination, He will help us to define. Astfel, când Dumnezeu vede determinare, ne va ajuta să definim. When things become defined Când lucrurile sunt and definite we put some diligence into it, și punem efort cu privire la ele, God say, hey, you will never fall. Dumnezeu va spune că nu vom The cădea devil has niciodată. no power over your life. Diavolul nu are nicio putere asupra vieții Because tale. there is a determination, there is a definition, and you put effort in it. Whoa, you Pentru că are există beyond his determinare, reach. o definire, tu ai depus un The efort. last one. Thank you for your patience and perseverance. Ultimul punct, Our further development will take us into more heaven on earth. continua noastră dezvoltare ne va duce la a avea mai mult cer pe pământ. Verse 11. Versetul 11 That's one of my favorites. e unul din preferatele I mele. hope somebody will write a worship song about that, Sper că cineva va scrie o piesă de închinare cu privire la acest verset, singing a little louder. în loc de a cânta un pic mai tare. Listen to this. Why not write a song about a verse like that? De ce să nu scrie o cântare It's despre so un astfel de powerful. verset? Este atât de puternic. Listen to this. Ascultați. For in this way, there will be richly provided for you an entrance into the eternal kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. What more do you want? În adevăr, în chipul acesta vi se va da din belșug intrare în împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. It's not entrance into heaven when you die. Nu e vorba de a intra în ceruri atunci când mori.
bringing heaven down. Ci The kingdom of aduce heaven down here. where cerul, you walk. împărăția cerului aici pe pământ, unde So Peter umbli. said, if you do this, Petru spune, dacă faci if you aceste let God lucruri, define things for you, dacă lași pe Dumnezeu să if you put definească some lucrurile, diligence into that, dacă ești sârguincios cu privire you la will ele, not fall, number one. unul, nu vei cădea, Number two, God will open up for his kingdom. doi, Dumnezeu îți va deschide împărăția, Which means business ideas. ce înseamnă idei de afaceri, I mean, finances, finanțe, influence, influență, family, and familie. my God will open up the kingdom. Dumnezeu, God will open up the kingdom. Do you Dumnezeu va understand? deschide Open up the împărăția. kingdom. Înțelegeți ce înseamnă aceasta? Open up heaven. Heaven deschide gates will open. Cerul, porțile cerului And se God va will deschide. provide a rich entrance into that. Și Dumnezeu îți va oferi intrare în aceste Into lucruri. the eternal kingdom of God. În împărăția eternă a lui All Dumnezeu. the resources we will need in the future will come to us. Toate resursele de care vom avea nevoie în That's viitor why vor Peter veni. says, please, De aceea Petru spune, vă even rog, you are dispersed and it's not easy. chiar dacă sunteți răspândiți și nu e ușor, Oh, look at what God has given you access to. uitați-vă la ce v-a dat acces Dumnezeu. Let that vision produce a new determination in you. Lăsați acea viziune să producă o determinare nouă. When you are determined, God will see that. Când attitude. ești determinat, Dumnezeu va vedea această He will atitudine. help you to define things, draw lines. Te va ajuta să definești lucrurile, să This tragi is linii. good. Asta este This is bine. better. Asta e mai bine. This is much better. Asta e mult mai bine. Are you with me? Defining things. Înțelegeți? A defini lucrurile. When God defines things, you put diligence into that. Când Dumnezeu definește lucrurile, tu devii sârguincios cu privire When la ele. God sees that, He says, Și când Dumnezeu vede acest lucru, I will protect you from fall. va spune, te voi proteja și nu Number vei two, cădea. I will open up the gates of heaven. Și numărul 2, voi deschide porțile cerului către tine. Because He sees these qualities, these values. Pentru că vede aceste calități, He aceste sees our valori. hearts. Vede inimile He noastre. sees our minds. Vede Determined mințile minds. noastre, minți determinate. Diligent heart, diligent priorities of time and, Inimi sârguincioase, and priorități. money. Priorități cu Yes. privire la timp, la finanțe. Yes. True. We had let me close with this. We had O să închei cu aceasta. membership meeting previous Sunday. Am avut o întâlnire a membrilor duminica trecută. We have to have that in Denmark. Trebuie să avem acest lucru It's the law. în Once a Danemarca. year. O dată pe lună, legea specifică acest lucru. O dată pe an. Give accounts to the church. Trebuie să dăm socoteală cu privire And la also a biserică. financial report. Și de asemenea un How much raport came in? financiar. How much went out? Cât a intrat, And cât a what ieșit. was the money used for? Pentru ce au fost folosiți banii. So everything is on the wall. Deci totul e pe perete. That's the law in Denmark. Asta este legea în Danemarca. And we saw how much money came in. Și am văzut câți bani au intrat. From time to time we take an offering. We don't take many offerings. Din Some când în churches, când they luăm take 3 colecte. offerings every Sunday to, survive. Unele biserici fac câte 3 colecte We pe zi take ca să supraviețuiască. 3 offerings a year. Noi luăm 3 colecte pe an. People tithe on a regular basis. We don't have to ask them. Oamenii dau zeciuial în mod regulat, nu Because trebuie there să-i is a rugăm. determination. There is că există o there is a seed determinare. in the heart. Este o sămânță în inima lor We invest in the kingdom. de a investi în împărăție. So tithe goes by itself. Deci zeciuiala Then merge de la 3 sine, offerings a year. apoi 3 Then colecte I pe tell an them what the money will go for. și apoi le spun unde So vor merge banii people give. și oamenii oferă. So we had all the reports. Și am But avut then aceste Gita, who is rapoarte. the bookkeeper, Apoi Ghita, care she este showed contabila how much noastră, money came into the offering, the 3 offerings. ne-a arătat câți bani au venit prin cele 3 colecte And we were shocked. și am fost șocați. We saw the figures on the wall. Am văzut cifrele pe Was not perete. God's writing on the wall. It was Nu the era figures. mâna lui Dumnezeu care a scris pe... And I was thinking, Și mă gândeam, it's not possible. nu e posibil. How can we raise so much money? Cum putem strânge atâția bani? A lot of young people don't even have a salary rate. Pentru că mulți Yet. tineri nici măcar nu au un salariu încă. Some of them give from their pocket money. Unii dau din banii lor de We buzunar. have some old people who are on pension, not Avem much money. unii oameni în vârstă care sunt la pensie și nu au prea mulți I bani. think we have one good salary, one person with a very good salary in Că the avem church. o singură persoană care The are un rest, salariu bun în biserică, Average. restul mediu. And I was like, whoa, Și mă gândeam, wow,
So I spoke with her after the meeting. Și am with her, vorbit cu ea după întâlnire and I asked some questions. și am întrebat-o, Where does that money come from? de unde vin banii ăștia? And she said, if you knew Și ea a how zis, much money even the old people are giving, dacă ai ști You will- câți bani dau inclusiv oamenii în vârstă, blow your mind. vei rămâne uimit. How do we do that? We never speak about money. Cum facem asta? Nici măcar nu vorbim despre But bani, people have a living hope. dar oamenii au o speranță vie. They worship God. Se închină lui They Dumnezeu, live with Him. trăiesc cu El. We still can do a lot of progress. Noi încă putem face mult progres, That's why I'm not retired yet. de aceea încă n-am ieșit la pensie, Still have a distance to go. încă mai am de But there mers, is such a determination dar există o asemenea to determinare come, to support, to invest, to pray de a for me. investi, de a When ne I travel, sprijini, de a se ruga pentru mine when când I'm here, călătoresc, când sunt aici. I got a question this morning. How is it going? Am primit o întrebare I dimineața don't asta, have time to answer cum that. merge? Nu am timp să răspund. Well. Bine, It's going well. Yeah. So, when we live like that, with these values, these qualities, God cannot not bless us. și când trăim astfel cu asemenea valori, He Dumnezeu cannot. nu poate să nu ne He binecuvânteze. opens the gates of heaven. El deschide porțile cerului. And so just a small, financial footnote. Is that okay? E doar o notiță I'm not financiară. trying. I don't have an agenda with that. Nu am un scop cu privire la acest lucru. We will let this go through the rows. O să mergem acestea să meargă printre gânduri. Should be bigger than this. Ar trebui să fie mai mari de atât. And I have a pastor friend. He asked me when he saw how much money we gathered. He said, "How do you do that?" Am un pastor care m-a întrebat cum faceți Every acest lucru. Sunday he has 2 messages. În fiecare duminică el are 2 mesaje. The first one is about money. Unul este despre bani, The second one is what I'm doing here. 2 despre ceea ce fac aici. And you know what? We never. I don't have a message on offering, Nici măcar or nu am un tithing, or anything. mesaj I don't despre have any. colectă, despre zecioală, nu am niciunul. Maybe I should. I don't know. Poate ar trebui, nu știu. But money comes in. People transfer money through the bank. We don't have, anything. Dacă banii vin, oamenii îi transferă prin bancă. That's what we pursue. Asta urmărim. Free willingly. Ne-a dat de In bunăvoie. the days of Moses, În zilele lui Moise, Moses even had to stop people giving. Moise a Remember trebuit that? să-i oprească pe oameni That's din a the oferi. dream of every pastor on earth. Asta e visul fiecărui pastor. Please, no more, no Vă more. rog, nu mai încape. We we passed the ceiling. We broke the Am limitation. spart tavanul. Everybody, for a while, I think 8 out of 10 mails I received from pastor was send money. 8 din 10 out of e-mail-uri 10. pe care le primesc de la pastor sunt vă rog, trimiteți If you bani. go to Christian websites, Dacă mergeți pe site-urile you creștine, don't have to do that. nu trebuie să faceți asta. Most of them, Majoritatea they have who we are, what we believe in, au cine suntem, în ce credem, a program. programul. The last one, Ultimul, donate. donează. Click and then you are on PayPal. Click și apoi ești pe And PayPal. it's annoying. Și I don't like that. enervant, nu-mi place asta. When I go home, my grandchildren, they jump on me, kiss me. and Merg acasă, grandpa. nepoții mei sar pe mine. I don't have to tell them to do that. Nu trebuie să le spun să I don't fac have asta. Place on my website Nu am for un the loc pe grandchildren. site-ul meu pentru nepoți. Grandpa is coming home on Wednesday, remember, Bunicul vine acasă, buy some Toblerone or do something cumpărați like that. Toblerone. They do that by themselves. Fac asta That's de the unii way it should be in singuri. the kingdom. Așa ar trebui să fie și în So împărăție. simple. E Amen? simplu. So, determination, Deci determinare, definition, definire diligence. și sârguință. That's the letters of Peter. Astea sunt scrisorile lui There are Petru. a couple of more D's. Sunt mai multe de The ori. 5D world is a bit complicated. We Lumea stick to the 5D 3D e un world. pic complicată față de 3D. I have more in mind. I'm Am not mai clear about multe it. lucruri în mintea mea pe care trebuie să I le think there clarific. is something called devotion, Cred că e ceva numit devoțiune. because diligence is one thing. Pentru Devotion, sârguința e un lucru, dar a fi devotat, diligence takes your mind, takes your sârguința decision. ia mintea ta, e nevoie de a fi But decis. devotion has to do with the heart. Dar devoțiunea are de face cu inima. I don't want people to tithe or give offerings just because they are determined or diligent. Nu vreau ca oamenii să I want to feel the dea heart, the devoted zeciuială heart. doar pentru că Are sunt you with me? determinați. Vreau să simt o inimă devotată. Yes.
So I think there is something called devotion, Deci cred că e ceva ce se numește devoțiune. and there is another one, but I will keep that for later. Mai e încă un lucru, dar îl păstrez pentru mai târziu. Okay, this was the message from Mr. Peter, my good friend. Ok, asta a fost mesajul de la Petru, 2 small letters, 2 scrisori, but I hope you got how important they are. dar cred că ați realizat cât sunt de So importante. please read them, De aceea vă rog, citiți-le, read them again, recitiți-le and I'm sure God will continue to talk with you. și sunt sigur că Dumnezeu va continua să vă vorbească, Because your life must not decrease. pentru că viața ta nu trebuie să intre în regres. God forbid Doamne ferește, that all his investments ca toată investiția lui produces a decrease or să decline. producă un declin sau un It regres, must increase trebuie and să increase. crească and increase and increase. și să crească, So you have something to give to the next generation. ca să oferi ceva generației următoare. Okay. God bless you. Dumnezeu să vă binecuvinteze, Happy Easter Paște fericit to the Hungarians. ungurilor, The Romanians is next weekend. a românilor e weekendul următor. And yes.